Aho, aho! Frunză verde păpădie, am venit la primărie să urăm la demnitari un an bun și la mulți ani. Iar verde de cicoare, am dorit cu disperare să se întâmple o schimbare. Uite că s-a întâmplat și avem primar nou în sat. Hai veniți colegi colea, lângă mine alăturea, să facem o urătură la primarul din comună. La ureche zurgălăi, mânați plugul, măi, flăcăi! Păicică mușețel, noi l-am vrut primar pe el. Un primar ca bravo în munte, în comună e de frunte. Și la cât de mare e satul, și pe lung, dar și pe latul, ca primarul nu e altul. Primarul în orice zi îl găsim la primărie. S-a mâncat cu oamenii că vrea bine să le fie. Dă noroc cu orice om, de bogat sau de sărac. Primarul e mare domn cu oricare om din sat. Hai colegi cu toți odată, să mai tragem încă o dată, să se audă la hotar că avem cel mai bun primar! Băicică Baraboi, să dăm timpul înapoi și să ne aducem aminte că a fost mai înainte. Angajați-ți relaxați, nu mai sunt foarte stresați. Merg în voie, măi bădie, nu rup colțul primăriei. Mai sunați din zurgălăi și strigați odată! Domn primare, sunteți bun, dar o primă de Crăciun n-ați vrut să ne dați acum. Că avem buzunare pline de chitanțe, datoriți, de lăsăm și la copii. Dar la anul care vine, sperăm să fie mai bine, să scăpăm de această criză, să ne umpleți o valiză plină cu bani, noroc bun și la mulți ani, și iar verde de trifoi, încă o dată, măi flăcăi! Foaie verde, foaie lată, primăria-i mobilată, înăuntru e dotată, și pe afară zucărită și frumos acoperită. Nici de școală n-ați uitat, pereții i-ați izolat și la copii cadouri ați dat pentru că v-au colindat. Foaie verde, foi de linte, când primarul are minte, toată lumea dă înainte. La noi merge bine treaba, n-am ales primar degeaba, că primarul nostru vrea să fim ca familia și să fim uniți ca frații, ca să nu ne râdă alții. Deviza noastră să fie unitate și armonie. Mânați, măi! Domn primare, să ne fie cu iertare. Și dacă vom îndrăzni, nu uitați centrul de zi, unde așteaptă cei copii. Hrana de bucătărie, aprobat la primărie, aprobat de domn primar, că el este mandatar. Foaie verde, 3 scarieri, încă o roată, măi băieți! Foaie verde de 3 spice, să-l urăm și pe domn vice, că e de la PDL și îl chemăm la USL. Primarul împreună să facă echipă bună, că sunt bune în comună. Noi suntem susținătorii, iar ei doi conducătorii. În viitorul cincinal, noroc bun și la mulți ani! Mânați, măi! Iar acum, la final, vă urăm în noul an, pe plan profesional, încă un mandat de primar. Cei din jur să vă ajute ca să faceți cât mai multe. Primarul să ne trăiască, comuna să înflorească, să trăiască tot țăranul, mai bine ca orășanul. Să aibă lumea de toate, să se bucure, măi frate. La urechi cu zurgălăi, mânați plugul, măi flăcăi!